Nu eu de pe aia. Bine. Nu, că nu știu, da. Uitați-vă, după o oră, atât a ținut marea inundație. Uitați-vă doar. Drumul a fost... A fost acum. Te ia la doctorii pe bicicletă, așa e monsolească frumos. Încă și Filmează. păgam pe în jos. Păgam pe în jos. De-aia e pula. Aia rece de calul la striștopul. Da, pulă, ce coi are luat șopul, e atât de călnii. I-ai dat o limbă. I-ai dat o limbă în capul ăla, pulii brânceni. Ua. Ruptule! No, nu mă mai bag în apă, no. Ali ne-a spălat, te-ai spălat. Stai la muzică. Da, la Mitre! Mitre! Bă, bă! Bă!